Vă salut! Și dacă tot am lipsit o zi de pe planeta TikTok, am decis să revin și să mă reactualizez, să mă updatez, cum se folosește mai nou. Bă, fraților, de fapt lipsa mea se datorează faptului că m-am îmbătat. Am băut apa de la câine și m-am îmbătat. Asta am făcut-o pentru că am celebrat, de fapt, Ziua Americii. Nu puteam să scap așa ocazia. Adică a trebuit să mă raliez curentului mioritic, are de la opincă, la lider, la președinte, bă, fraților, aducea ode, ecranele televizorului mă inundau cu reclame, cu la mulți ani, cea mai liberală, cea mai democrată, cea mai dreaptă, cea mai sfântă și nu știu ce. Și am zis, bă, hai mă să mă îmbăt și eu. Bă, fraților, de fapt, aici este problema. Eu am spus mereu, am ajuns să trăim într-o lume în care pur și simplu am întors valorile, sensul valorilor morale cu curul în sus pe românește, bă, fraților. Da, mă, am ajuns să adulăm, să luăm ca reper moral, bă, o țară care în întreaga ei existență de 250 de ani a avut doar 22 de ani de pace. Bă, o țară care numai după cel de-al doilea război mondial a avut 5 ani de pace, fraților, ca să luăm o perioadă mai recentă, da? Bă, și totuși noi pe asta o luăm ca reper moral, mă. Da. Valori democrate, liberale. Care valori, prietene, că tu până în 67 nu-i considerai pe ăia de culoare, nu-i considerai oameni, trăiți ar familia ta. Și tu îmi vorbești mie de valori. De ce? Pentru că aveai tu alegere, și te alegeai tu, așa, adică leii sau lupii, de fapt, decideau ce oi să mănânce. Bă, bravo, bă, băiatul, da, astea, da, foarte liberal, foarte democrat, da. Deci, bă, despre asta vorbim, mă. Mai mult decât atât, ca să avem o idee mult mai clară, bă, fraților, facem o mică comparație. De exemplu, Imperiul Roman, care a avut o existență de peste 1 mileniu, bă, fraților, da? 500 de ani ca formă inițială, dar după aceea el a continuat, știți, cu celebra separare, Imperiul Roman de răsărit, nu știu ce, bă, fraților, dar el a continuat ca imperiu, da? Bă, și în peste 1000 de ani de existență, bă, a purtat mai puține războaie decât America în 250 de ani. Dar gândiți-vă la faptul că vorbim despre un imperiu care trăia în acea perioadă de antichitate în care pur și simplu și războiul era munca lor. Și cu asta se ocupau toți, da? Prietene, mă. Și tu vii și să mi-l aduci pe mine pe ăsta acum ca reper moral, pe bune, mă, frate. De asta spun, bă, trăim într-o lume strâmbă rău de tot. Oricum, la mulți ani America, după cum vedeți, am rămas cu tricoul de la petrecere, cu California Beach, da? Și ce vrei, bă, frate, nu? Vă salut, o zi bună!